Salutare oameni buni și bine v-am regăsit! Astăzi, pentru prima oară pe canalul nostru de YouTube, vom face unboxing unui telefon Realme. Hai să deschidem împreună ambalajul și să vedem cum se prezintă, pentru că nici măcar n-am apucat să-i dau folia jos. Cam așa arată cutia lui Realme 7i. Este o cutie galbenă cu font negru, iar aici pe spate sunt câteva detalii de la producător. 6000 de mAh, mega baterie, Helio G85, practic este un MTK, 48 de megapixeli, cameră triplă. Dăm la pariu că una dintre ele este depth, nu știu, am eu așa o presimțire. Fast charge la 18W. 4 GB RAM, 64 de GB spațiu de stocare intern, culoarea Victory Blue și este dual SIM. Hei, bine ai venit în familia Realme. Ce avem aici? Ia să vedem. Cheiță. O să am nevoie de ea mai târziu ca să vedem ce fel de sertar are. Quick guide și informații importante. Da, sigur, sigur. Bun, telefonul în sine. Este greuț. Se simte plin. Îmi place. Și am crezut că primesc și o husă, dar nu s-a întâmplat. Încărcătorul acesta seamănă foarte mult cu cel de la Oppo. Iar aici avem o mufă USB-C, sper să fie USB-C. Da, este USB-C. Ok. Sincer să fiu, culoarea aceasta mi se pare sexy. Chiar îmi place culoarea. Este evident plastic. Nu ne așteptăm la sticlă. Avem aici cele 3 camere și flash-ul pe partea din spate. Îmi place că sunt pătrate. Pe partea din dreapta avem butonul de power, butoanele de volum, senzor de amprentă capacitiv, grila difuzorului, grila microfonului, mufă, jack, care e aici în stânga. Și în final sertar pentru SIM. Uite că avem 2 SIM-uri și slot pentru card microSD. Telefonul pare destul de greu. Mi se pare mie sau are folie? Nu, are o folie de plastic pe partea din față. Zici că e un rugged phone, dar fără partea rugged. Cam așa se simte. Nu este inconfortabil, destul de ușor să ajung în partea de sus. Îmi place și finisajul, îmi place și culoarea. Chiar nu e rău. Până acum nu mi se pare un telefon rău. Deși, ca senzație, la prima vedere, mi se pare că mai are un pic să-i ajungă pe Xiaomi din punct de vedere al finisajului. Și uite aici, dacă apăs pe spate, nu știu dacă puteți să vedeți exact pe cameră, dar se simte la deget cum capacul atinge componentele din interior. Și uite că am pornit și telefonul, i-am făcut setup-ul inițial, iar acum hai să vorbim puțin despre performanța lui, dar și despre soft, pentru că am întâlnit câteva lucruri puțin diferite față de softurile celorlalți producători. În primul rând, hai să intrăm aici în setări, About Phone, să vedem ce patch de securitate avem. Versiunea Androidului 10, data 5 noiembrie 2020. Patch-ul de securitate este cam vechiuț, însă nu atât de vechi pe cât m-aș fi așteptat. Versiunea interfeței este 1.0 și se numește Realme UI. În ceea ce privește performanța, s-a descurcat ca orice alt telefon în acest segment de preț. Scorurile nu sunt foarte bune pentru cei ce fugăresc performanța, dar aplicațiile de bază precum apeluri, mesaje, browserul Chrome, care se deschide mai mult decât decent,
Ce mai avem? Notițe, care sunt pe undeva pe aici și sunt de la Google Keep. Sistemul de operare nu este atât de rău pe cât m-aș fi așteptat eu, având în vedere că avem un procesor MediaTek. Ce mi se pare mie ciudat este că aceste firme mai puțin cunoscute reușesc să optimizeze MediaTek-urile ceva mai bine decât a reușit Sony, Samsung sau alte firme populare de telefoane mobile. În orice caz, telefonul nu se mișcă rău, iar pentru sarcinile de bază eu spun că este mai mult decât suficient în acest segment de preț. Hai să vorbim puțin despre soft în sine, pentru că aici am întâlnit câteva caracteristici văzute pe la alte interfețe. În primul și în primul rând avem aici în partea din stânga un Google Feed. Avem posibilitatea să selectăm sertar de aplicații sau toate aplicațiile vărsate. În schimb, există o scurtătură, să spunem așa, un fel de one-handed mode, dar implementat diferit. Și îl accesezi ceva de genul acesta, iar apoi duci degetul pe aplicația pe care vrei să o deschizi. Mi se pare interesant, pentru că nu am mai multe gesturi, am pur și simplu un gest, două gesturi. Aici avem un fel de Apps Edge sau acea limbuță pe care o are și Huawei recent, unde avem scurtături către aplicațiile pe care le vrem noi și mai avem... ok, mai putem să punem doar Recorder ca și funcționalitățile telefonului. În schimb, putem adăuga oricâte aplicații vrem noi dintre cele instalate. O altă caracteristică interesantă mi s-au părut gesturile pe ecranul închis. Nu am mai văzut de ceva vreme această implementare și, de exemplu, pot să pornesc camera dacă desenez un O sau un cerc. Pot să pornesc lanterna dacă desenez un V. Uite că am pornit lanterna și dacă dau un click pe butonul de power, am stins-o. Hai să vorbim acum și despre modalitățile de blocare și deblocare a telefonului. Avem Face Unlock, care este destul de rapid și am încercat să-l păcălesc cu o poză, nu am reușit. Are și opțiunea de detecție a ochilor, să vadă dacă sunt sau nu închiși. Senzorul de amprentă este destul de rapid și el la rândul său, așadar nu m-a dezamăgit. Din nou, acest telefon îndeplinește toate funcțiile minime pentru a fi un daily driver, să spunem așa, un telefon pe care să-l ții cu tine toată ziua și să nu te dezamăgească. Plus că bateria aceea de 6000 de mAh ar trebui să te țină fără absolut nicio problemă timp de o zi. Mai departe, hai să vorbim și despre fotografie. Telefonul vine la pachet cu 3 camere, 48 de megapixeli f1.8, senzorul principal, urmat de 8 megapixeli f2.3, un senzor cu o lentilă ultra-wide și în final 2 megapixeli macro. Da, avem și macro, măcar nu avem acel senzor depth care este practic inutil în ultima vreme de când softul a luat-o în sus foarte mult și nu mai avem nevoie de el. În orice caz, experiența foto este foarte mixtă, să spunem așa, pentru acest segment de preț. Este mixtă într-un sens pozitiv. Senzorul de 48 de megapixeli reușește să prindă detalii foarte bune, reușește în mare parte să contrasteze foarte bine fotografiile, să selecteze balansul de alb și să îmi dea un cadru cât de cât echilibrat. De asemenea, pentru acest segment de preț, senzorul ultra-wide este mai mult decât utilizabil, iar fotografiile sunt material bun de lucru. Mai folosești un Snapseed pe aici, poate un Lightroom pe acolo, poate un filtru de pe Instagram. Oricum, în momentul în care fotografiile sunt încărcate pe rețelele de socializare, ele suferă o compresie și atunci detaliile oricum se pierd. În fine, calitatea foto m-a surprins și la acest telefon și consider că este mult peste media smartphone-urilor sub 1000 de lei. Iar ca și competitor direct cu care ar putea să se bată cod la cod ar fi Poco M3 și poate Redmi 9. Ce nu mi-a plăcut în schimb este aplicația. Pare foarte basic, să-i spunem așa. Nu aș fi avut pretenția să fie la fel de stufoasă ca cea de la Poco M3 sau ca cea de la Xiaomi. În schimb, are toate uneltele necesare ca să te bucuri de o experiență completă. Avem și control manual, însă lipsește acel pic pentru focus și pic
pentru expunere. Ce are în plus față de M3 este acel senzor ultra-wide, care este mai mult decât satisfăcător, iar pozele, după cum am spus și mai devreme, sunt utilizabile. Ca să terminăm și acest videoclip, aș putea spune că sunt satisfăcut cu acest telefon în ideea în care face parte din segmentul entry-level și oferă din nou o experiență completă. Aș vrea să mai menționez un lucru mai puțin plăcut despre acest telefon. Aici, în partea de sus, se observă bavurile plasticului. Practic, a fost turnată carcasa și în momentul în care am dat matrița la o parte, au rămas aceste bavuri și nu le-au finisat. Oricum, nu pot să am pretenția, având în vedere că este un telefon entry level. Pe partea cealaltă, apreciez foarte mult efortul producătorilor de a reduce prețul smartphone-urilor și ați lăsa o cameră bună, ați compensa prin experiența software și prin multitudinea de opțiuni pe care o ai. Nu contează că ai ColorOS, MIUI, Emotion UI și așa mai departe. Lucrurile avansează, iar lucrul acesta mă bucură, pentru că acum, după cum mi-a dovedit Realme 7i, după cum mi-a dovedit Poco M3, segmentul entry level nu mai este acel segment de care să fugi, nu mai este acel segment în care se află doar telefoane pentru oameni care au bani foarte puțini, care au un buget foarte limitat. În momentul în care ai luat în considerare un telefon de sub 1000 de lei, nu simți că faci un sacrificiu, nu simți că nu se încarcă repede, nu mai simți că ai un ecran slab, nu mai simți că ai o experiență discutabilă în ceea ce privește un smartphone. Și mă bucură foarte mult să văd acest lucru, pentru că oamenii ce au bugete limitate pot să-și îndrepte atenția către astfel de telefoane și să-și mai strângă bani în cazul în care vor accesorii. Vor o husă mai bună, vor o baterie externă mai bună, vor niște cabluri mai bune și o pereche de căști mai bună și așa mai departe. Îți oferă posibilitatea să alegi ceva la bani puțini și să nu simți că îți lipsesc lucrurile de pe telefoanele mid-range sau high-end sau flagship. Într-adevăr, nu se compară experiențele și nu or să fie în competiție directă, dar personal, după cum am avut experiența cu Poco M3, nu am simțit nevoia să folosesc în acea săptămână iPhone-ul. Ok? Deci, practic, mulți dintre noi folosim un device mai scump pentru lucruri foarte, foarte basic, iar acele lucruri pot fi îndeplinite și duse la capăt de genul acesta de telefoane. Cam atât pentru ziua de astăzi, până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și dați-vă cu părerea despre acest Realme 7i în secțiunea de comentarii de mai jos. Voi ce credeți? Piața de telefoane entry-level evoluează într-o direcție bună sau pur și simplu sunt niște dispozitive care să-ți fure ochii și să ascundă performanța în spatele unei carcase drăguțe și a unui soft cât de cât bine închegat? Vreau să aflu părerea voastră. Salut!